Vă salut, dragi prieteni, și bine ați revenit pe pagina mea. Ce mai faceți? Cum a fost săptămâna la voi? Partea bună este că la mine lucrurile au început să se liniștească. După cum ați văzut în filmarea de săptămâna trecută, încă era agitație maximă, nu-și găseau locul, scandaluri, bătăi, boxe ocupate. Acum au început să se mai liniștească și o parte dintre ei au și ouă. Deja sunt 2 săptămâni de când i-am băgat la împerechiere. Teoretic, între 7-14 zile, porumbeii încep să depună ouă dacă toate lucrurile decurg bine. Așa. Aici o porumbiță care vroia să intre înăuntru. Și astfel, avem ouă la perechea de aici, care doamna în această dimineață a depus un ou. Este acolo. Aici, la boxa aceasta, ei au de vreo 2 zile, au 2 ouă. Nu o să-i deranjez, nu-mi place să-i deranjez inutil în momentul când sunt pe cuib. Aici jos, iarăși, această pereche au un ou. Asta este perechea numărul 3 din prezentarea care am făcut-o cu prezentarea perechilor. Aici jos la vultorul încă nu, s-ar putea să întârzi aici, deoarece femeia asta a fost una din femelele care s-au luat înainte. Acum au scos 2 ouă, dar eu nu știu care și cred că asta este, pentru că cealaltă este aici sus, v-am prezentat-o mai înainte, aici și are 2 ouă. Nu e problemă, nu e grabă, când se simte ok, să scoată. Oricum este o pereche foarte potrivită și îmi plac foarte mult. În sfârșit s-au luat și argintii, au reușit să-și ocupe cu greu o boxă. Dați acolo, mă bucur că acum au început să tragă la cuib. Am văzut și călcându-se de seară îi scot iarăși în volieră, îi închid un pic și aseară i-am închis ca să se poată călca. Sus aici era perechea numărul 2 din prezentarea mea, cu prezentarea perechilor la azuri, și ei au un nou depus de azi dimineață, multă poftă să aibă. Aici, perechea numărul 1 din prezentarea mea, albaștri azuri, și ei au un nou de azi dimineață. Aici am niște perechi preferate și am multe așteptări de la ele. Cu siguranță o să fie bine. 3 perechi foarte bune, 4 pot să spun, și celelalte sunt ok. Deci la sus suntem bine. Aici sus este Paco, care deocamdată l-am ținut închis ca să nu mai deranjeze lumea și poate să se stabilească fiecare la locul lor. L-am scos din celălalt compartiment pentru că acolo am mutat o pereche de argintii. Știți că erau aici 2 perechi de argintii care nu-și găseau locul și să încerc să-i acomodez acolo. Erau masculii ăștia nebuni, amândoi, și ăsta care era aici, care îi alungau. Ok, mai cântă ei, dar în mare parte s-au liniștit și mă bucur acest lucru. Un început de sezon bun. Deci avem aici ouă în momentul de față de la 5 perechi. Aștept și la ăștia, și dacă și argintii s-au luat, cred că în săptămâna viitoare o să aibă și ei. Nicio grabă, lăsăm lucrurile natural, nu forțăm nimic. Acum să avem noroc să fie și ouăle bune pentru a fi și mai ok. Haideți să vedem ce este și dincolo. Ok, în celălalt compartiment toate perechile sunt formate ok. Ăștia am văzut călcându-se acum. Masculul ăla de sus are porumbița acolo sus. Argintii, aici avem masculul ăsta,
Adică femeia asta de aici are ou acolo cu masculul de aici. Ei au două ouă, au scos săptămâna aceasta, ei sunt pe Clucid. Uite la aici. Da, sunt foarte dragi și argintii ăștia. Ăștia la doi se pregătesc. Sunt aici amândoi, bat la cuib, se înțeleg foarte bine. În viitorul foarte apropiat o să scoată și ei. Nici nu mă îndoiesc de asta, în următoarele zile, săptămâna viitoare. Aici jos am adus perechea aceea de argintii. Perechea de argintii, care încerc să-i învăț aici, în boxă, ziua îi țin, seara la masă le dau drumul și îi las să se plimbe, îi închid în volieră să se calce un pic și încerc să-i acomodez cu boxa. Aia o să se acomodeze, nu-i problemă, am văzut în timpul zilei că chema la cuib și este ok. Aici sus este femeluța de la masculul de aici de sus. Așa, și ei sunt foarte cuminți. Acum nu i-am prea văzut eu călcându-se, dar este ok. Perechea asta pentru mine este ca să mă ajute cu celelalte perechi. De fapt am în două perechile asta și cu cei care ți-ați avut acolo, i-ați văzut pe pervaz, să mă ajute să mai mut ouă, să mai mut pui de la celelalte perechi. Cu siguranță ați încercat și voi treaba asta și în timp este bine să mai ai un backup dacă poți. Uite la el, ce mândrie, sunt doi pui scoși la mine, din linii foarte bune, dar nu au ieșit ei extraordinari. Au în spate linii foarte bune. Prima serie de ouă, dacă scot, îi las să scoată ei, puii lor, să văd cum îi cresc, cum îi îngrijesc și apoi, dacă este nevoie, o să fac schimbul. Până atunci nu o să schimb nimica, numai în caz că o să scoată ouă limpezi, atunci o să văd dacă este nevoie să mut ceva ouă sau cine știe pui sau așa. Ăștia de pe pervază și-au locul aici. E clar, nici ei nu au nimic, dar ei sunt cu vechime, anul trecut au scos la mine, nu au fost așa împerecheați, dar și masculul și femeia au scos pui și au crescut la mine. De fapt, puiul care este acolo în ușa boxei este al porumbiței acesteia. Este porumbiței acesteia cu masculul care este jos acolo, vulturul care încă nu are ou. Aici este porumbița asta care s-a speriat un pic. A fost toată ziua pe aici. Mai înainte era la coib. Ok. La voi cum a fost? Spuneți-mi la voi cum este. Cum merge treaba la voi în volieră? Cum sunt porumbeii? Mai sunt agitați? S-au liniștit? Aveți pui? Ziceți-mi cum stați și voi, sunt foarte curios, aștept comentariile voastre. Unii dintre voi poate chiar aveți pui dacă i-ați băgat mai devreme. Eu nu am în momentul de față, dar este ok. Oricum nu scot decât vreo 3 serii în fiecare an. Nu mă gândesc întotdeauna la număr, mă gândesc la calitate și zic o să fie bine. Mulțumesc, dragi prieteni, să ne vedem cu bine. O zi bună!